English for you. Engleza ușor și repejor. Conversație în engleză. Îmbrăcăminte. Clothes. Where did you buy that lovely... Unde ai cumpărat această minunată? Where did you buy that lovely... May I help you? Pot să vă ajut? May I help you? No, thank you. I'm just having a look around. Nu, mulțumesc. Nu mai mă uit prin prejur. No, thank you. I'm just having a look around. Îmbrăcăminte. Clothes. What size do you take? Ce măsură porți? What size do you take? I take size... Eu port măsura... I take size... This will probably fit you. Acesta ți se va potrivi, probabil. This will probably fit you. Where can I try it on? Unde pot să o încerc? Where can I try it on? Îmbrăcăminte. Clothes. It fits perfectly. Ți se potrivește perfect. It fits perfectly. It suits you. Îți stă bine. It suits you. Do you have it in a larger size? Aveți aceasta într-o măsură mai mare? Do you have it in a larger size? Do you have it in a smaller size? Aveți aceasta într-o măsură mai mică? Do you have it in a smaller size? Do you have it in another color? Aveți aceasta în altă culoare? Do you have it in another color? Îmbrăcăminte. Clothes. How much does it cost? Cât costă aceasta? How much does it cost? How should I wash it? Cum să spăl aceasta? How should I wash it? You can machine wash it. Poți să o speli la mașină. You can machine wash it. You'll have to wash it separately. Va trebui să-l speli separat. You'll have to wash it separately. Îmbrăcăminte. Clothes. Maybe I need a smaller size. Poate că am nevoie de o măsură mai mică. Maybe I need a smaller size. I'm afraid we don't have this color in size 40. Mi-e teamă că nu avem această culoare în măsura 40. I'm afraid we don't have this color in size 40. I think I'll take it. Cred că îl voi cumpăra. I think I'll take it. Thank you. You've been very helpful. Mulțumesc. Mi-ați fost de mare ajutor. Thank you. You've been very helpful. Îmbrăcăminte. Clothes. Sizes for women. Măsuri pentru femei. Europe 36 is US 6 and UK 8. European 36 este american 6 și englez 8. Europe 40 is US 10 and UK 12. European 40 este american 10 și englez 12. Europe 44 is US 14 and UK 16. European 44 este american 14 și englez 16. Îmbrăcăminte. Clothes. Sizes for men. Măsuri pentru bărbați. Europe 44 is UK and US 34. European 44 este englezesc și american 34. Europe 48 is UK and US 38. European 48 este englezesc și american 38.
Europe 52 is UK and US 42. European 52 este englezesc și american 42. Prețuri și feluri de a plăti. Prices and methods of payment. How much does it cost? Cât costă aceasta? How much does it cost? How much is it? Cât costă? How much is it? How much do you want for this? Cât vrei pentru aceasta? How much do you want for this? It costs. Costă. It costs. Prețuri și feluri de a plăti. Prices and methods of payment. Prices are going up all the time. Prețurile se ridică tot timpul. Prices are going up all the time. I can't afford it. Nu-mi pot permite aceasta. I can't afford it. It costs more than I had expected. Costă mai mult decât m-am așteptat eu. It costs more than I had expected. Prețuri și feluri de a plăti. Prices and methods of payment. I'll pay in cash. Plătesc cash, cu bani. I'll pay in cash. I'll pay by credit card. Plătesc cu carte de credit. I'll pay by credit card. Do you take plastic? Luați plastic, cărți de credit. Do you take plastic? I'll pay by check. Plătesc cu un cec. I'll pay by check. La poștă. At the post office. I'd like to send these letters to Romania, please. Aș dori să trimit aceste scrisori în România, vă rog. I'd like to send these letters to Romania, please. How much does it cost to send a letter to Romania? Cât costă să trimit o scrisoare în România? How much does it cost to send a letter to Romania? How much does it cost to send a postcard to Romania? Cât costă să trimit o vedere în România? How much does it cost to send a postcard to Romania? How much does it cost to send a parcel to Romania? Cât costă să trimit un pachet în România? How much does it cost to send a parcel to Romania? La poștă. At the post office. How long does a letter to Romania take? Cât îi trebuie unei scrisori până în România? How long does a letter to Romania take? I would like to have my mail forwarded. Aș dori să-mi trimiteți mail-urile mele. I would like to have my mail forwarded. I'd like to send a telegram, please. Aș dori să trimit o telegramă, vă rog. I'd like to send a telegram, please.